Deci. Domnule Pavel Coruț, de ce sunteți aici în piață? Din două lucruri, din două cauze. Pentru că sunt româno-european și pentru că am înțeles, prima cauză, și a doua, pentru că înțeleg să-mi apăr drepturile și libertățile de cetățean român, proprietar asupra bunurilor principale din România. Dar să stabilim de la început, sunteți pentru sau împotriva proiectului Roșia Montană Gold Corporation? Sunt împotriva proiectului Roșia Montană în forma care a fost negociată până acum. Aurul este al nostru. Noi am clădit pe acest aur trei imperii mari. Imperiul Otoman, Imperiul Austro-Ungar, Imperiul Țarist și ulterior Imperiul Sovietic. Nu mai vrem. Și în trecut, îndepărtat Imperiul Roman. 4 imperii, deci. Nu mai vrem să dăm aurul copiilor, deci nepoților noștri, nimănui. Trebuie să fie exploatat de către specialiști români. Avem specialiști de nivel mondial în toate domeniile, inclusiv în aurării. De ce să fie înstrăinat aurul care e al vostru, al tinerilor? Eu am 64 de ani. Mâine mă duc. Păi mâine mă duc, nu știu. Mai mă așteaptă unul după postul un glonț, că am fost și am fost. Dar e aurul vostru, e aurul copiilor voștri. Trebuie să rămână românesc, să fie exploatat în condiții care să asigure protecția naturii române. Am fost în multe țări străine, am fost ofițer de marină în tinerețe. Am fost în multe țări străine, dintr-o parte în alta, din Atlantic în Pacific. N-am văzut țară mai frumoasă și mai bogată decât România. Totuși, de ce credeți că, cel puțin în ultima săptămână, media a preferat să se axeze pe staboruri țigănești decât pe această problemă introdusă așa cum a fost introdusă de către Guvernul României? E dureros faptul că media servește interese de grup și nu interesele naționale. Majoritatea și-au pus și semnul național în denumirile lor sau în expunerile privind obiectivele lor, dar nu servesc interesele naționale deloc. Eu am făcut câteva emisiuni la Giga TV, vreo 12, cu caracter pur național, prezentând oameni cu realizări deosebite în România. S-a terminat, am fost suspendat de acolo și a început România Optimistă la televiziunea națională. Dar prezintă România Optimistă fără soluții. Mie trebuie să-mi dea soluții concrete pentru omul de vârsta dumneavoastră, care a absolvit o facultate, e bun și trebuie să plece în străinătate să muncească, fiindcă nu are loc de muncă aici, unde ar trebui investiți toți banii investiți în diferite afaceri necurate. Ce îi sfătuiți pe parlamentari și Guvernul României în această problemă? Nu pot să pentru că sunt un simplu cetățean. Eu, ca simplu cetățean, cer, rog politicos, parlamentarii pe care i-am votat, să țină cont de vocea poporului. Nicăieri nu s-a ținut cont de vocea poporului. Democrație înseamnă democrația, puterea poporului. Ori noi i-am votat, ei au votat mai departe cum au vrut ei, nu cum am vrut noi. Noi, națiunea patronă, am încheiat un contract social cu ei, să ne reprezinte, îi plătim pentru asta, dar noi suntem națiunea patron, proprietară a întregii bogății naționale. Noi trebuie să decidem ce să facem. Ei trebuie să vină să ne întrebe ce să facă și cum să voteze. Considerați că intelectualii dau suficientă atenție acestei probleme? Marea mea dezamăgire este o parte importantă a intelectualității române. După 1989 m-am așteptat la o explozie de intelectuali de bază, civilizați, super civilizați, super pregătiți, care să ne orienteze în ce direcție să o luăm. Și m-am trezit eu, fost ofițer de marină, e drept că și jurist și translator și psiholog, că trebuia eu să dau răspunsurile pe care trebuia să mi le dea mie anumiți intelectuali cu alte studii care primiseră bani pentru a lucra în străinătate, pentru a munci în străinătate, pentru a învăța în străinătate. Știți că în socialism au fost pregătiți în străinătate, în vest, în capitalism, specialiști. Și am așteptat ca acești specialiști să ne pregătească pe noi. Nu ne-au pregătit. Am scos eu o serie de cărți, Arta Succesului la români, și am început să scriu și eu cât știam. Dar în această problemă
a Roșiei Montana, ce îi sfătuiți, măcar pe cei care or să se uite pe blog? Deci eu ce spun, Ce îi îndemnați? nu-i sfătuiesc pentru că nu sunt sfătuitor, n-am nicio funcție în stat, sunt scriitor independent. Eu îi rog foarte politicos să înțeleagă că pământul românesc este sfânt și am ajuns la faza de vinde pământul de substanță și nu e bine. Ultima sursă de subsistență și singurul bun cu folosință perpetuă este pământul. Nu trebuie să dăm pământul de la Roșia Montană. Trebuie renegociat contractul în așa fel încât fie Gabriel se retrage, fie Gabriel capătă un procent atât de mic încât să nu poată controla producția pe total. Vă mulțumesc! Cu mare plăcere și altă dată.